Ai grijă, da? Tema noastră, sărbătoarea Crăciunului. Hai, vrei să te ajut să spui patinele? La un moment dat, copil fiind, tatăl meu a lovit un animal într-o pădure, fapt care a declanșat, de fapt, o ceartă care avea rădăcini, să zic așa, mai adânci. Și de obicei, că vorbeai de ambiguitate, lucrurile în film, ca și în viață, nu sunt niciodată clare, nu e alb și nu e negru și sunt tot timpul văzute diferit în funcție de unghiul prin care privim sau de la care privim. Întotdeauna am vrut să fie ambigu, pentru că pentru un copil, în viziunea mea cel puțin, este foarte grav să rovești un animal, este foarte grav să rovești un om. Ana din film nu a știut și nu, ca și noi când privim filmul nu știm exact. Poate să fi fost într-adevăr o vulpe sau poate să fi fost un om. Pentru noi, într-adevăr, gravitatea situației se amplifică când ne gândim că există posibilitatea ca Andrei să fi lovit chiar un om. Și la cum e filmul construit, da, sunt șanse să fi lovit chiar un om. Dar nu asta este problema mea pe care eu o pun în film. Problema mea principală. E cumva un punct declanșator. Declanșează ceva ce are pentru mine semnificații mult mai adânci. Sigur, este grav să lovești un om, dar este mai grav să fii cumva un copil lipsit de părinți, din punctul meu de vedere. Hai mai repede, Ana. Da, mama. Ce, ai pățit ceva? Nu. Chiar am întârziat. Ce ați făcut până acum? Am stat la un ceai. Am aplicat pentru Looking China cu un alt proiect, nu cu un proiect legat de tema ceaiului. Era legat de un campus universitar, mă rog, de aici, din România, în ce am putut să cercetez și eu pentru zona Xiamen. Trebuia să alegem o temă, să propunem un scenariu, bineînțeles, cât suportă un documentar, un scenariu, să trimitem filmografie, mă rog, intenția noastră de a participa, să o argumentăm. Și ei mi-au răspuns că propunerea mea este foarte interesantă, dar necesită mult mai mult timp de pregătire și e mult mai greu de făcut pe timpul verii, când, practic, studenții, profesorii sunt în vacanță. Mă interesa foarte mult modelul educației în China. Și atunci ei mi-au oferit posibilitatea de a face un film, cred că erau mai multe teme, în orice caz ceaiul era prima pe listă și m-am gândit că da, poate fi o temă pe care aș putea să o abordez. Tema ceaiului permite cumva abordarea un pic mai, hai să spunem așa, lejeră, să cunoști oameni care beau ceai și care stau la povești și pentru care acest moment al zilei, băutul ceaiului, reprezintă unul din cele mai importante momente. Eu m-am gândit să fie observațional, să nu intervin foarte mult, să nu am dialoguri cu cei intervievați și așa. Singura problemă pe care am avut-o a fost că ei mi-au impus să fac un film în 10 minute. Lucru foarte greu. În general, când ai o poveste, povestea are durata ei, nu îți poți impune, nu există o cutie și de aici cât încape. Și din punctul meu de vedere, filmul ar fi funcționat mult mai bine la o lungime mai mare. Material am, din păcate nu am mai lucrat asupra lui. Pot în orice clipă să fac și o variantă, să zic așa, mai lungă. Am avut în jur de 7 zile, ceea ce înseamnă că am material foarte mult. 7 zile din 17-18 cât am stat acolo, efectiv, este foarte mult, pentru că apoi am stat zi și noapte la montaj, la selecție și a fost foarte, foarte greu.
avut, să zic așa, mai mulți profesori coordonatori. Era profesori din China, evident, dar și din India venise un profesor regizor, mă rog, de film documentar. Ei ne ghidau. Ea era mai mult așa pe partea asta artistică, cei din China voiau mai mult să fie un film jurnalistic. Dacă se poate, mai degrabă să punem într-o lumină bună și amenul și tot ce înseamnă China. De aceea, de multe ori, când aveam vizionări ale materialului, ale selecției, ale montajului în diferite stadii, veneau așa ca un fel de cenzură și tot timpul asta trebuie scos, asta nu trebuie să apară. Iar documentarul meu, să zic că a fost cu totul neașteptat pentru ei, pentru că ei voiau ceva mult mai luminos. Din punctul meu de vedere este luminos și mi l-am susținut așa cât am putut. Faptul că eu am ales să tratez sau să discut cu oameni dintr-o pătură, să zic așa, socială mai săracă, să stau cu ei, nu știu, poate că a fost un pic mai de ce cu ei și nu, n-aș putea să aleg, nu știu, uite o ceainerie care are, nu știu, ce fel de ceaiuri selecte și așa, de ce am virat în direcția asta și am zis pentru că pe mine cel mai mult mă interesează oamenii și restul sunt pretexte sau, mă rog, ocazii de a-i cunoaște. Profesoara din India, nu, ea a fost încântată, i-a plăcut documentarul și a susținut. Iar cei din China tot timpul, să zic așa, apelau la ea. Pentru că la ei se practică oricum o cenzură. Ei trebuie să dea tot felul de rapoarte de ce am ales cadrul ăsta, de ce am filmat pe strada asta, de ce... Lucru cu care eu nu sunt obișnuită și tot timpul aveam așa un fel de... Dar mă liniștea producătoarea mea, care reușea întotdeauna să negocieze și cu mine și cu ei. Cred că am învățat foarte multe în timpul ăsta, așa de scurt. Pentru că a fost... Când e problemă de timp, să termini, să înveți, să fii mult mai receptiv, cred că asta face diferența. Și în școală, da, primești feedback. Dar în școală, la noi, cred că ești mult mai lejer. Că eu n-am simțit așa mare lejeritate acolo. Eu m-am bătut să arate filmul așa cum am putut eu. Pentru că altfel ar fi putut să nu fie așa, în forma asta.